șef, ești acasă? Ce faci, domn șef? Uite, mă joc vaporașii. Bă, știi ce greu e? Deci vaporașii astea cu două pătrățele e cel mai greu să-i prinzi. De ce nu ești la secție? Pentru că sunt acasă. Ce, tu poți să fii și în taxi și aici în același timp? Nu. Păi vezi, și cum vrei să fiu eu și la secție și acasă în același timp? A, mărate, deci mai ținut de vorbă și m-a bătut ăștia. Băi, Nicule, tu poate mă vezi așa un supererou, dar să știi că nu sunt. Așa că l-am mai lăsat filmele alea cu Superman, cu Batman, mai uitești tu la știri. Dar ți-e rău? Ești bolnav? Nu. Păi și atunci de ce nu ești la secție, dacă ești polițist? Locul polițistului e să stea la secție. Dacă ești polițist, trebuia să fii la secție. Am mai consumat și benzină ca prostul până acolo. Păi și acum ce faci? Mă iei la rost? Da. Dar de când și până când mă iei tu pe mine așa la bani mărunți? Uite așa, ca și contribuabil, care e problema? Și mi se pare normal ca din când în când să mai răspund și tu mie la întrebări. Nu ce numai vorbești, mă? De când? De când din taxele și impozitele pe care le plătesc, îți iei tu salariu. Adică vrei să zici că dacă tu nu mai plătești taxe și impozite, eu nu-mi iau salariu? Exact. Ia stai așa. Da. Aha. Bine. Păi bă, deșteptule, vrei să-ți demonstrezi că nu gândești? Păi tu taxele și impozitele le plătești la fierbinți, mă. Și eu salariul iau de la București, de la minister. Vezi că mie nu-mi place treaba asta cum nu gândești. Că dacă încep să te iau la bani mărunți, vezi că s-ar putea să gândesc mai mult ca tine. Tu să gândești mai mult ca mine? Da. Tu care mă căutai la secție și eu eram acasă? Păi de unde să știu că ești acasă? Păi și de ce nu mai suna, mă, Nicule? Aha. Vezi, mă, că ți-am demonstrat că nu gândești? Băi, Nicule, stai un pic, zi dacă tu te-ai venit. Am venit să fac și o reclamație. Mi-au dispărut oglinzile de la mașină. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.